Fiule, nu te grăbi să-ți dezbraci uniforma așa repede, căci ai fost avansat ofițer. Toți comandanții te felicită pentru curajul tău. Unchiule, când am acceptat să mă înrolez în armată, împăratul credea în Hristos. Dar acum, după ce a trecut la păgânism, cum aș mai putea să fiu soldat în armata lui? Cine-i cel care îl neagă pe Hristos și se întoarce la idoli? Poți să rămâi în armată așa cum ești. Dacă Dumnezeu tău este Dumnezeu, atunci închină-te Lui. Și dacă idolul este Dumnezeu, atunci urmează-i. Nu, unchiule, nu mă pot închina și lui Dumnezeu și idolilor. Luminat de Dumnezeul meu, am luat unele hotărâri și n-am să mă răzgândesc. Unele hotărâri, ce altceva decât să părăsești armata? Vreau să vând pământul pe care l-am moștenit. Te-ai hotărât să-ți vinzi moștenirea? Da, ca să dobândezi moștenirea care niciodată nu se împuținează. Poți să-mi găsești un cumpărător și pentru acest palat. Vrei să vinzi palatul tatălui tău? Vreau să vând și bijuteriile ca să moștenesc cel mai mare nestemat, viața veșnică. Ce vei face cu banii pe care vei lua de pe pământ și pe palat? Am de plătit o datorie. Ce datorie? Plata pentru un mare oraș cu o temelie puternică, cerescul Ierusalim. Acum banii nu mai au nicio importanță pentru mine, doar că ei sunt dreptul săracilor și al nevoiașilor. Ai de gând să împarți toți banii la săraci? Îți interzic, fiule, să faci asta, e curată nebunie. Cel puțin păstrează ceva pentru tine. Voi pleca în pustiu să mă rog și să postesc. Voi păstra câteva oi și cămile și nu o să am nevoie de bani. Un bărbat tânăr și puternic, ofițer în armata imperială, să părăsească palatele și bunăstarea și să ne înlocuiască cu pustiul și cu scăciunea, să părăsească comanda și întâietatea în armată și să devină păstor de oi și cămile. Din dragoste pentru Tine, Doamne, renunț la tot și cred că nimic nu e prea mult pentru a Te câștiga pe Tine, Doamne. Mina! Mina! Ce faci aici? Toți întreabă de tine. Bine ai venit, frate Atanasius. Mina, guvernatorul știe că ai plecat din armată și îți cere să vii înapoi. Întoarce-te, Mina. M-am hotărât să părăsesc lumea și să trăiesc în pustiu. Acest decret mi-a întărit hotărârea. Va trebui ca toți să facem așa? Nu, dar fiecare ar trebui să se ducă acolo unde poate să-și mântuiască sufletul și să slăvească numele lui Dumnezeu. Bine, atunci de ce nu ne însoțești și tu? Am fost obligat să merg în armată. Nu cred că viața în pustiu este ușoară. Este o luptă foarte dificilă cu puterile întunericului, care nu sunt făcute din carne și sânge, dar sunt arme ale răului. Nu încerca să-mi spui că nu vrei să fugi. Îți este frică de persecuții și de torturi și de aceea vrei să te duci în pustiu. Am crezut că ești curajos și că îi poți înfrunta. Roagă-te pentru mine, Atanasios. O, Iisuse! O, Domnul meu Iisus! Am părăsit lumea ca să merg în pustiu. Ție m-am rugat. Te-am chemat, Iisuse. Ajutorul Tău, apărarea Ta
Apărarea Ta, Iisuse. Ajutorul Tău, apărarea Ta. Iisuse, am venit într-un deșert atât de aspru, pe care l-am găsit frumos cu Tine. Primește-mă la Tine. Primește-mă la Tine. Umple-mi inima de dragostea Ta. Să Te văd aproape de mine mereu. Ajută-mă, ajută-mă, Te rog, au năvălit barbarii. Te rog, lasă-mă înăuntru, ascunde-mă. Nu se cade unei femei să intre în chilia unui călugăr. Îi lași să mă omoare? N-ai fost și tu soldat? De unde știi trecutul? Dacă ești ființă omenească, du-te și Dumnezeu să te apere. Dar dacă ești diavol cu chip de femeie, Dumnezeu te va alunga și te va arde cu puterea crucii. Iisuse Hristoase, Doamne, miluiește-mă! Doamne, ajută-mă! Fiule, nu trece pe alături fără să saluți. Salut! Ce-i cu tine? Pare a te fi rătăcit. Îl rog pe Dumnezeu să aibă milă de mine. Bine, bine, trăiești în pustiu, singur? Mă îngrozesc. Cum te poți lupta cu ispitele și cu diavolii? Deși umblu prin pustiu, nu mă tem de diavoli. Bine, bine. Să-ți dau niște pâine și apă. Se vede că ești flămând și însetat. Hai, ia-le! Mai întâi aș vrea să știu pentru ce aceste daruri.
Mănâncă și bea mai întâi și apoi vom vorbi. E destulă mâncare. Mănâncă. Spune-mi cine ești. Eu sunt stăpânul lumii. Eu sunt stăpânitorul întregului pământ. Întreaga lume este al lui Dumnezeu. Scris este, eu sunt stăpânul lumii. Ba, ești conducătorul ce orice fac voia ta. Vei ceda în fața mea, Mina. N-ai puterea asupra mea. Eu sunt pătruns de harul lui Hristos. Nu fi încrezut, ești încă tânăr. Am supus o mulțime ca tine puterii mele. Singur sunt mai slab decât tine, dar cu ajutorul lui Hristos sunt mai puternic decât tine. Cu puterea Sfintei Cruci, pleacă, necuratule! Binecuvântat ești, Mina, pentru că ai fost chemat pentru credința ta încă din copilărie. Vei căpăta 3 cununi pentru totdeauna, dăruite în numele Sfintei Treimi. Prima cunună pentru feciorie, a doua pentru monahism și a treia pentru mucenicia ta. Numele tău va fi cunoscut printre martiri, dar slava pe care o vei primi în cer va fi de 1000 de ori mai mare decât cea care ți-a fost dată pe pământ. Vrednic este, vrednic este, vrednic este. Ajută-ne, guvernatorule! Ce s-a întâmplat? Cine este acesta? Dezastru, închipuiți-vă, excelență! În timp ce sărbătoream pe zeii noștri, acest tânăr s-a amestecat în sărbătoarea noastră. Și a declarat deschis credința în Hristos și ne-a stricat sărbătoarea. Cum ai îndrăznit să comiți o asemenea fără de lege? Excelență, chipul acesta mi este cunoscut. Într-adevăr. Cum te cheamă? Mina Odoxis. Mina Odoxis. Nu cumva ai fost ofițer în regimentul lui Lotrotriacon? Răspunde la întrebare. Tu ești acel ofițer, Mina, care a fost sub comanda mea? Da, am fost ofițer în armata ta, dar am ales să fiu soldat în armata care aparține Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Asta înseamnă că ai comis 3 crime. Ai dezertat din armată, ai devenit creștin și te-ai amestecat în sărbătoare predicând creștinismul. Acum îl amintesc bine, era un ofițer bun, viteaz și disciplinat. Păcat că noi avem nevoie de oameni ca el. Ce vrei să spui? Că am încercat să-l aducem înapoi, dar n-am reușit, n-am putut învinge voința lui. Ascultă, Mina, de cât timp ai părăsit armata? De 5 ani. 5 ani. Prea bine, sunt gata să-ți iert această crimă și să... Dar, excelență, s-a amestecat grosolan în sărbătoarea noastră și a început să predice despre Dumnezeul lui. Nu-i nimic, toate acestea se vor schimba dacă se va întoarce în armată și va aduce jertfe lui Apollo și Artemis cerându-le iertare. Te voi avansa pentru că ai fost un ofițer bun. Excelență, nu vă mai osteniți. Mi-am dedicat viața lui Hristos și aceasta m-a adus aici. Ca să predic fraților mei și să le întăresc credința în Dumnezeu. În ciuda tuturor persecuțiilor lui Dioclețian și Maximian. Cum îndrăznești? Întemnițați-l 5 zile și dacă nu renunță la creștinism, dați-i 40 de bice. 38, 39,
40. Cum ți-au plăcut aceste bice? Nu merit să fiu pedepsit cu 40 de lovituri, precum Mântuitorul meu. Te rog, mai dăm cel puțin o lovitură. Asta-i tot? Bine, poftim. 41, 42, 43. Ce ai de spus? E ca și cum n-ar fi fost biciuit ieri? Eu cu mâinile mele l-am biciuit. Leagă la roata de tortură. Fie-ți milă de tinerețea ta, Mina. Jerfește zeilor ca să scap de chinuri. Oare mă salvez sau mă pierd? Acest instrument de tortură te va sfâșia. Iisus este cu mine și îmi dă putere să suport chinurile. Și mă va răsplăti cu viața veșnică și îmi va da cununile cerești. Învârte roata. Odată e destul. Ți-ai schimbat gândul? Sau mai învârtim odată? Îndur aceste dureri din dragoste pentru Iisus. Văd îngeri în jurul meu cum îmi leagă rănile. Învârte-o iar. Ajută-mă, Mântuitorul meu! Ți-a venit în ajutor Mântuitorul tău? Nu mai simt nicio durere. I-a dat cineva vin? Hristos este vinul meu și sunt îmbătat de dragostea Lui. Îți dau cuvântul meu că dacă aduci jertfe zeilor și te supui, te voi ierta. Încă mai crezi că pot fi alături de voi în faptele voastre necurate? Învârte-o de 2 ori, de 3 ori, de 10 ori și apoi jupuiți pielea. Când îi va rămâne doar carnea, zgâriați-o cu țepi înmuiați în oțet și sare. Poți să-mi jupui pielea, dar nu poți să-mi iei sufletul, care este învăluit într-o țesătură de credință și iubire. Vom încerca cu alte torturi și mai îngrozitoare. O să te saturi să mă mai torturezi. Dar eu o să rap până la sfârșit cu ajutorul lui Dumnezeu. Ascultă-ți, mai dau 2 zile de gândire. Poate te răzgândești. Mă întreb cum de poți îndura toate aceste chinuri ca și cum nu trupul tău ar fi torturat. Mina, Atanasios. Iartă-mă, Mina, iartă-mă. Credeam că ai fugit în pustiu de frica persecuțiilor. Iartă-mă, iartă-mă, Mina. سامحني يا مينا، أنا ظلمتك كتير، ظلمتك كتير يا مينا، ظلمتك كتير، سامحني، سامحني. Cum se face că de fiecare dată, când îi măresc chinurile, și răbdarea lui crește? Creștinii ăștia sunt în legătură cu diavolii și vrăjitorii. Au o gândire ciudată despre moarte, tânjesc după moarte. Tânjesc după moarte? Da, am citit în Biblia lor. Și doresc moartea și o consideră ca pe o biruință. Am încercat toate torturile, să-i scoatem dinții, să-l ardem. Gândește-te la chinuri noi. Arată de parcă torturile nu l-ar afecta cu nimic. Așa e, așa e. Mulți oameni care l-au văzut îndurând chinurile, cred în el și se convertesc la creștinism.
Atunci ce e de făcut cu el? Taie-l în bucăți și scapă de el. Da, taie-l. Taie-l în două. Taie-l în fața poporului. Și să vedem ce va face Dumnezeului pentru el. Slavă ție, Dumnezeule, slavă Mântuitorului lui Mina! Slavă lui Dumnezeu, slavă Mântuitorului lui Mina, numele lui Mina să fie slăvit. Cum a fost posibil ca fierăstrău să se topească precum ceara? Ți-am spus, guvernatorule, că e vrăjit. Fiecare tortură îndurată face ca sute de oameni să creadă în el. Zeii noștri, Apollo și Artemis, vor fi mânioși pe noi, pentru că Mina este încă în viață. O să-i tem capul cu sabia și terminăm cu povestea asta. Bine, scrie decretul și îl executăm mâine. Mina m-a înfrânt. Fiul meu iubit, a sosit clipa martirajului tău. Bucuria din rai te așteaptă. Mii de oameni s-au convertit în timpul chinurilor tale și alte mii vor crede mâine. După moartea ta îți vor ține trupul în foc 3 zile, dar focul nu-l va atinge. Deoarece fostul soldat Mina Odoxis a refuzat ordinul comandantului de a reveni în armată și de a renunța la creștinism, ordonând să-i se taie capul, apoi trupul să-i fie aruncat în foc. Semnat guvernatorul Imperiului Roman. Ai vreo dorință înainte de execuție? Doar un cuvânt. Vorbește. Dumnezeu mă va primi în cer în acest ceas. Pentru sporirea credinței voastre în Hristos, atunci când trupul meu va fi aruncat în foc, nu va arde, iar focul nu-l va atinge niciodată. Acesta va fi un semn pentru întărirea voastră în credință. Asta e tot? Du-ți ordinul la îndeplinire, comandante.
Îți mulțumesc, Doamne Iisuse Hristoase, că nu m-ai părăsit și nu m-ai lăsat pradă ispitei și diavolului devenind sclav care să se închine la idoli. Și mi-ai dat putere să-ți laud numele Sfânt. Dumnezeul meu, nu mă părăsi în acest ceas și dă-mi răbdare până la sfârșit. Doamne, primește sufletul robului Tău ca pe o jertfă bine primită înaintea Ta, căruia m-am închinat și m-am rugat mereu. Cu adevărat, făgăduința lui Dumnezeu s-a împlinit și trupul lui a stat în foc 3 zile fără să ardă. Am înfășurat trupul și l-am pus într-un sicriu. Dumnezeule mare, care ai spus prin profetul David că nu vei lăsa pe robul Tău în mâinile dușmanilor, noi ne vom despărți acum de trupul mult iubitului Tău, Sfânt Mina, aici în deșert, unde barbarii atacă de peste tot. Îngropăm trupul Sfântului Mina în acest mic mormânt până când Dumnezeu va voi să-L arate credincioșilor încă o dată în această generație sau în generațiile viitoare. Facă-se voia lui Dumnezeu. Zeci de ani au trecut și mormântul Sfântului Mina a devenit necunoscut. Atacurile barbare continuând au șters toate semnele mormântului. Vino aici fără teamă. Acum te vei vindeca, iar mâncărimea de pe pielea ta va dispărea imediat. Pentru că acesta este un loc binecuvântat. Nu mă întreba de ce, că nu știu, dar e binecuvântat.